Bună ziua tuturor! În videoclipul de astăzi vreau să vă arăt șnecul pe care îl voi folosi la extruderul de filament pentru imprimante 3D. Este un proiect nou, de fapt este al doilea extruder pe care îl construiesc, am mai construit unul. O să vă las un link în descriere. Vreau să fac mai performant decât primul și vreau să vă arăt mai în detaliu modul în care l-am construit. Bun. Pentru șnec, pentru că este o variantă făcută acasă, deci nu putem folosi componente profesionale. În variantele construite acasă folosim tot ce găsim în magazinele pentru bricolaj. În acest caz, cel mai potrivit este un burghiu pentru lemn. Are forma cea mai apropiată cu cea a unui șnec pentru mase plastice, pentru topi mase plastice. Este oarecum mult diferit, nu are o zonă de compresie cum au în mod normal șnecurile, adică pornind de la bază spre vârf, la șnecurile profesionale, adâncimea canalului scade. Acest lucru duce la o compresie mai mare a materialului topit. Aici nu avem, dar fiind o mașinărie foarte mică, nu este așa o nevoie mare. Bun, să vedem cel mai important lucru. Nu este scris aici, dar cel mai important lucru este diametrul. Vă spun de ce. Diametrul este de 16 mm. Să vedem dacă putem să măsurăm. Oarecum. De ce este important acest diametru de 16 mm? Pentru că cilindrul în care va fi introdus va fi făcut din țeavă de 1x2. Țeava de 1x2 are aproximativ 16 mm diametru la interior. Alte dimensiuni, să vedem. Are lungimea totală de 400 de mm, 40 de cm și partea activă 325 de mm. Lungimea nu este foarte importantă. Puteți să folosiți diferite lungimi. Sunt și avantaje și dezavantaje. Cu cât lungimea este mai mare, distanța parcursă de materialul, de plasticul care se va topi este mai lungă, mai mare. În acest mod avantajează, se poate mări turația șnecului, pentru că, după cum v-am spus, materialul plastic are timp să se topească din un capăt până în celălalt. Dar în același timp este necesar un cuplu mai mare pentru a-l roti. Deci ăsta este dezavantajul, că va trebui să folosiți un motor mult mai puternic. Bun, ce ne mai arată șnecul acesta? La capătul din spate are un hexagon. Am măsurat, are 11 34.
Aici se poate monta, se poate acționa, se poate face o cuplă în mod DIY, o cuplă dintr-o tubulară de 12, un lucru foarte important. Și mai are această zonă cilindrică, la fel, importantă, are 12,49. Aici se poate monta un rulment sau doi rulmenți. Normal se folosesc doi rulmenți. Un rulment radial și un rulment pentru a prelua presiunea. El va fi împins înapoi, întotdeauna de către presiunea care se formează în cilindru. Cam asta este despre Schneck. Foarte multă lume întreabă și la primul extruder pe care l-am făcut. Deci ce este important de știut? Diametrul exterior este de 16 mm, ceea ce îl face să se potrivească cât de cât acceptabil într-o țeavă de instalații sanitare de 1x2. O să vă vorbesc în alt videoclip și despre țeava de 1x2 din care voi face cilindrul. Această zonă hexagonală, ceea ce îl face foarte ușor de montat la o cuplă, și zona cilindrică, la fel, unde se poate monta un rulment, măcar un rulment de presiune. M-a costat 60 de lei, l-am cumpărat dintr-un magazin de bricolaj. Cam asta ar fi de... Dacă vreți să vedeți în continuare și alte videoclipuri despre cum se construiește un extruder de filament 3D acasă, vă rog să vă abonați la canalul meu, să dați un like și o distribuire. Vă mulțumesc!